Salut, dragă YouTube! Acesta este primul episod cu rebelii. Noi în episodul acesta vom face criticări. Mario, ai toată atenția. Ce mai faceți? Bine, tu? Bine. Rebelii. Pot să zic și eu ceva? E despre un joc. Nu. Sper că nu o să faci reclamă. Nu fac reclamă la nimica. Adică, ai voie să faci reclamă, o să las eu, uite, chiar aici. Nu. Să vă zic ceva. Rebelii am luat după AG-ul de pe contul meu, numai. Da. Nu, dar ne-am dat noi așa, acolo scria căcățel. Și mi-am pus, nu? Da. Opa, hai. Poți să continui, nu am. Continuă tu că eu am niște treabă. Frate, Da? nu, ești tu de vorbă. Bine, dar emoții. Mă rog. Și cum vă spuneam, ce dracu să ne zic? Să zicem ceva de genul muzica Savarina. Sper că ați auzit de ea. Le-ai auzit? Dacă n-ați auzit, Dacă- să vă pună prietenul meu, eu am auzit-o. Dar dacă n-ați auzit-o, să vă pună prietenul meu. Dacă n-ați auzit-o, dați un click aici. Da, chiar aici. Chiar aici. Da, aici. Așa, să dați un click aici dacă n-ați auzit-o. Acolo o să pun un link în descriere la muzica Și Savarina. să vă zic ceva. Îmi spune. Please, dați subscribe. La rebelii. Perfect. Și cum spuneam, muzica Savarina parcă începe așa lăutăresc, nu? Da, Și apoi se termină cu... în englezesc. Nu, și apoi după lăutăresc începe așa un fel de cântec bucureștean, așa normal. Și apoi cu chestiile alea și la sfârșit așa se termină și la jumate la fel, moldovenesc. Mie sincer mi-a plăcut foarte mult rimele și versurile. Ție ce te-a plăcut cel mai mult de el? Mie mi-a plăcut faza aia, versurile, când a vorbit ăla. M-am pișat pe mine. Cred că ar trebui să spun puțină cenzură. Păi ce credeți? Lăsați un comentarii. Așa. Cum spuneam, nu o să facem un video așa de mare, pentru că acesta o să fie doar demo. Dacă o să reușim cel puțin să strângem 50 de vizuri, o să lansăm și episodul 2, 3, 4, tot așa noi o să ne chinim. Nu, stați un pic. Dacă, uite, măcar să ne dați vreo 10 vizuri. Vă promitem că vă face vreo 2 videoclipuri sau vreo 3. Da. Și pe asta așa îl facem, dacă primim cât am zis, o să-l facem și în continuare. Vă dăm noi subscribe. După ce îl terminăm aici. La episodul acesta, dacă o să facem cel puțin 20 de vizuri, o să punem, uite, chiar aici linkul de la al doilea episod. Da. Da, mă rog, cred că o să la început să ne credeți niște ciudați, dar după o să vă dați seama că o să fim exact ca la Tequila sau doze de H. Dar nu ne vedeți cu asta, dar noi suntem foarte amuzanți. În asta nu începem așa, dar să vedeți cum o să fim. Bă, dar știi muzica aia? Muzica aceea, să spun. Aia, Bă, cenzuratule, vorbește frumos. Te crăp. Așa, spune în continuare ca să copiez aici de aici. Apropo, o să punem mereu când o să înceapă acest episod, o să punem aici, atenție, urmează sarcasm. Ca să nu ne luați în serios tot ce zicem. Așa, și cu... nu era, bă, stai cu inventeze mai bună. Deci, te rog frumos, suntem în direct. Deci vreau să mai spun câteva cuvinte, deci voi, chiar dacă o să ne credeți ciudați, noi tot o să plantăm pe YouTube. Și apropo, vă rugăm un lucru foarte important, dați-ne un coment. Și o să vă lăsăm, uite, chiar aici
cum să zic eu, o să Stați un pic, stați un Stați pic. puțin, o să lăsăm linkul de la Skype, de la Messenger și de la Facebook, sau cum spunem mai, cum a spus odată Mike. Ce se poate întâmpla? Continuă. Așa, dacă nu vă place, scrieți-ne un coment și o să reglăm tot ce nu vă place, înțelegeți? Normal, pe ce se poate întâmpla? Ca să fie pentru binele vostru, pentru plăcerea voastră, să vă placă. Nu e chestia de asta, da. Nu e să stăm planeta. Ok, vă mulțumim de vizionare și... Nu știu, cred că în câteva ore îl terminăm și noi pe toți și după aia îl filmăm. Îl Ai băgăm. terminat? Ai terminat? Eu cred că deja au dormit săracii. Da. Așa. Ne pare rău dacă nu v-a plăcut, lăsați un coment chiar acolo. Chiar. Mai jos. Acolo jos. Așa, vă mulțumim oricum, la revedere.